ora de la puterea dragostei a anunțat moartea celui de-al doilea unchi. A pierdut două ființe dragi într-o zi. După ce la miezul nopții a anunțat că unchiul ei diagnosticat cu COVID-19 a murit, Ella anunță acum că și cel de-al doilea unchi s-a stins din viață tot azi. Ella de la puterea dragostei, în dulciu. Mesajul cutremurător publicat la miezul nopții, Zvorlin. Ella de la puterea dragostei a anunțat că unchiul ei a murit, la aproape două săptămâni după ce aflase că avea coronavirus. Pe pagina ei de Instagram, Ella de la puterea dragostei a împărtășit cu fanii vestea că unchiul ei a încetat din viață. Zvorlin, unchiule, odihnește-te în pace. Vei rămâne în inimile noastre, virgulă, a fost primul mesaj postat de Ella pe pagina ei. Hei, dragii mei, mai este valabil pentru cei care vor să doneze sânge pentru unchiul meu? Nu, el este cel care a murit, este un alt unchi. Tristețe, Dumnezeu să vă răsplătească. Mulțumesc pentru toate mesajele de încurajare, virgulă, a scris Ella de la puterea dragostei într-un mesaj ulterior, ca o lămurire pentru fanii ei. Unchiul Ellei de la puterea dragostei, diagnosticat cu coronavirus în urmă cu aproape două săptămâni. Ella a povestit în urmă cu aproape două săptămâni, la puterea dragostei, că unchiul ei se afla în stare gravă după ce fusese infectat cu coronavirus. Tocmai am aflat că unchiul meu e intubat, are coronavirus. Toți copiii sunt plecați peste hotare, tatăl meu a intrat în contact cu el pentru că i-a luat temperatura. Mi-e frică, tatăl meu are diabet. Unchiul meu n-avea nimic, iar în două zile a intrat în comă. Are până în 70 de ani, punct, mă sună toate verișoarele, punct, noi nu conștientizăm cât de gravă e situația. Mă gândesc câți oameni sunt la fel acasă. Ne pierdem părinții, doctorii, punct, ne pierdem, virgulă, a povestit la, cu lacrimi în ochi. Mi-e frică pentru părinții mei. Tata și mama au avut contact direct, fără mască. Nu m-au ascultat. Am o stare de nervi, punct, am încercat din doi medici, măcar unul să-mi răspundă. A sunat ieri tatăl meu la salvare și nu a vrut să vină. A insistat, unchiul meu delira și abia atunci au venit, virgulă, a mărturisit.